salut, dragilor! Efectuarea anuală a unui set de analize specifice, vârstei, sexului sau factorilor de risc are rol de prevenție a bolilor. Investigațiile de rutină pot identifica din timp anumite afecțiuni care sunt astfel prevenite sau tratate mai eficient. De asemenea, pot semnala eventuale predispoziții și pot evidenția cât de bine ne îngrijim sănătatea, precum și modul în care organismul răspunde la tratamente. În porția de sănătate de astăzi ne informăm ce investigații sunt obligatorii pentru o bună funcționare a inimii și sistemului cardiovascular. Ne consultă domnul dr. Constantin Cosma, medic cardiolog intervenționist. Inima în organismul omului este ca motorul într-o mașină. Fiecare motor are nevoie de un control periodic, o revizie tehnică care se face anual pentru a ne asigura că funcționalitatea este adecvată. O revizie tehnică la inima dumneavoastră include câteva investigații simple care pot fi făcute în policlinică, fără spitalizări, care puteți să faceți într-o singură zi. Aceasta include o electrocardiogramă simplă, ecocardiografia care ne arată structura inimii, cum lucrează valvele, cum sunt pereții inimii, cum sunt cavitățile, dacă nu sunt dilatate, dacă nu sunt îngustate, cum este cămașa în jurul inimii și cum sunt vasele principale care iese de la inimă. Următorul test este testul cu efort. Testul cu efort este o reproducere a efortului fizic care îl facem zi de zi, cum ar fi urscatul scărilor, alergatul, eforturile, diferite genuri de efort fizic. Noi reproducem acest efort fizic în condițiile de policlinic, de cabinet medical, sub controlul electrocardiogramei, tensiunii și a unui personal medical. Noi forțăm pacientul ca el să facă un efort fizic pe bandă sau cicloergometrie, bicicletă și reproducem frecvența mare dacă inima se descurcă bine, nu apar schimbări pe electrocardiogramă, nu apar simptomii la pacient. Noi putem spune că inima acestui pacient funcționează bine și el poate să activeze mai departe, să practice sportul, să ducă un mod de viață obișnuit. Nu ezitați să faceți control profilactic în fiecare an, fiindcă sunt sigur pentru mașinile dumneavoastră odată în an faceți revizie tehnică. Nu uitați și de motorul vostru. Sănătate! Dragilor, rețineți recomandările rubricii de astăzi. Este întotdeauna bine să consulți medicul cardiolog pentru orice întrebări sau îngrijorări legate de sănătatea inimii tale. Respectarea unui stil de viață sănătos și efectuarea regulată a controalelor medicale pot ajuta la menținerea unei inimi sănătoase și prevenirea afecțiunilor cardiace grave. Final de rubrică, fiți sănătoși!